جوان ما شرفانه. Bună, dragilor! Vă salut din mirifica zi de nu știu ce anotimp e afară, dar știu că suntem în data de 10 aprilie, joi mai exact. Și da, dumneavoastră când veți vedea acest videoclip, îl veți vedea logic pentru prima dată. Ei bine, eu îl filmez a doua oară, că de ce nu? Dacă în precedentul videoclip m-am auto-orbit cu un reflector la care am renunțat, ei bine, ieri am filmat din nou acest videoclip, de fapt ieri am filmat pentru prima dată ceea ce dumneavoastră veți vedea astăzi și m-am gândit eu să adaug un microfon. Da. Nu vreți să știți ce a ieșit și din aceste considerente filmez din nou astăzi, că de ce nu? Același lucru, același subiect. Dar parfumul zilei mele de astăzi vine de la French Avenue, subdiviziunea de lux, ca să zic așa, de la Fragrance World. V-am făcut aici unboxing și primele impresii, încă sunt în faza de despicat firul în 4, încă îl descos, ca să pot reveni și cu recenzia sa către dumneavoastră, deoarece în opinia mea merită, da? Merită o recenzie la mine aici pe canal și vorbesc despre nimeni altul decât Cocoa Morado, care vine în această sticluță, nu știu, deci eu ador sticlele din această colecție de la French Avenue. Pur și simplu, pe toate, fără nicio diferență, de la un capăt la altul, toate cele 6 sticluțe le iubesc. Ei bine, cum miroase Cocoa Morado? Întâi și întâi de toate, nu este genul de parfum pentru oricine. Și când spun treaba aceasta, nu o spun în sensul de a persifla, deranja, lua la mișto pe cineva și așa mai departe. Doar că pur și simplu, în opinia mea și după percepția mea, după simțul meu olfactiv, nu e genul acela de parfum pe care, nu știu, parfumul acela versatil, ușor de plăcut și așa mai departe. Deoarece are genul acela de Is Middle Eastern și când spun treaba aceasta mă leg strict de un acord de oud rășinos, aș putea spune eu. E drept, are și ceva zahăr, are și ceva cacao, însă nu este parfumul dumneavoastră gurmand, da? Sub nicio formă. Dacă, nu știu, vă gândeați să-l comandați full size pentru simplu fapt că Cocoa Morado, nu. Exact cum vă spun de fiecare dată, indiferent dacă eu îmi dau ochii peste cap aici și scot un vai de viața mea, dumneavoastră nu luați de bun tot ceea ce vă spun eu. De ce? Pentru simplu fapt că eu vin și vă împărtășesc strict experiența mea, jurnalul meu olfactiv și așa mai departe. Ce mie îmi place, poate dumneavoastră nu vă place. Suntem diferiți, avem gusturi diferite, percepții diferite, prindem performanțe diferite și așa mai departe. Și da, era să-l scap. Îl puteți găsi pe site-ul celor de fapt pe site-urile dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, unde pe oricare din cele 3 site-uri Roș25 va aduce un discount de 10%, inclusiv dacă vă comandați ceea ce vă rog pe toți de fiecare dată în fiecare videoclip, mostre înainte de full size. Da? Pentru cei din România, dubaicollection.ro, iar pentru cei din afara României, implicit UE, dar și în afara spațiului UE, dubaicollection.eu și arabianscent.net. Dar în bara de descriere veți avea absolut toate detaliile necesare, inclusiv linkuri către toate parfumurile despre care vă voi vorbi eu astăzi. Iar ca o concluzie, în momentul de față, da, Cocoa Morado este acel parfum atipic, dacă doriți. Dar, nu știu, mie una personal îmi place, însă, în momentul recenziei, voi veni cu toate detaliile. Și am alături de mine jurnalul de bord. Aș putea spune chiar vechiul jurnal, deoarece acum deja scriu în alt jurnal de bord, cum îmi place mie să-i spun. Știți că eu de fiecare dată, v-am mai zis eu și în alte videoclipuri, când
mă hotărăsc să fac recenzia unui anumit parfum, îmi notez anumite chestii în timpul purtării, da? Și performanțe și așa mai departe. Și astăzi voi vorbi despre 3 parfumuri care fac parte din colecția Sweet Pleasure Collection de la French Avenue, implicit Fragrance World. Da, toate le găsiți pe dubaicollection.ro, .eu și nu în ultimul rând de arabianscent.net. Și am decis să vorbesc despre aceste parfumuri deoarece nu știu dacă dumneavoastră știți, știu doar că membrele grupului meu de Facebook Frag Family știu, pentru că eu zilnic postez acolo. Sunt această Adeline Petrișor a parfumurilor Middle Eastern. Ei bine, cei de la Dubai Collection au o secțiune nouă pe site și când spun treaba aceasta fac referire la, din nou, dubaicollection.ro, dar și dubaicollection.eu, și anume Deal of the Day. Da? Aproape în fiecare zi, și spun aproape în fiecare zi deoarece, de exemplu, acum câteva zile în urmă au avut o colecție, o gamă de 3 parfumuri de la Arabiat Prestige și automat promoția a ținut 3 zile, da? Dar, de exemplu, când intră în această ofertă un singur parfum, cum din nou a mai fost acum ceva timp în urmă, acea promoție, Deal of the Day, ține o singură zi, 24 de ore. Iar în momentul de față aveți aceste 3 parfumuri la Deal of the Day. Ce înseamnă Deal of the Day? Înseamnă o reducere extrem de mare, cel puțin în opinia mea, la modul că, de exemplu, Lashes, da? Am luat pur și simplu aleatoriu, de la prețul de 205 lei, acum costă 143,50 de lei. Dar, la Deal of the Day, indiferent de ce parfum va fi prezentat acolo, nu se cumulează, de exemplu, acea ofertă, rubrica aceea specială Deal of the Day, nu se cumulează cu codurile de reducere, codurile de afiliere a celorlalți creatori de conținut care colaborează cu Dubai Collection. De exemplu, dacă dorești să comanzi Lashes astăzi, da? Îl vei comanda cu 143,50 de lei, dar nu vei putea adăuga roș 25 pentru încă 10% discount. Dar oricum, de la 205 lei la 143 de lei, mie una personal mi se pare o reducere destul de bună și spun asta deoarece și eu am profitat de ea. Veți vedea imediat. Înainte de toate, aici v-am făcut unboxing și primele impresii și au trecut 7 luni, dacă nu mă înșel eu, de atunci și până acum. Și da, timp de 7 luni eu am păstrat aceste parfumuri în ambalajul lor, chiar dacă mi-au ocupat foarte, foarte mult loc, deoarece mi-am pus eu așa în cap, în momentul în care fac clipul de tip recenzie, să am și ambalajul respectiv în care vine parfumul. Că nu toată lumea se uită la unboxing și primele impresii. Ei bine, voi începe cu Lashes, dumneavoastră veți avea notele inserate pe ecran. Lashes care vine în această prezentare. Aici pe spatele cutiei aveți timbrul care atestă autenticitatea și vă mai spuneam eu la unboxing și primele impresii că pur și simplu am rămas plăcut impresionată de atenția la detalii a celor de la French Avenue, în sensul că în interiorul cutiei, da, un capac dacă doriți, aveți aici, nu știu, e genul de material care mă duce cu gândul către o piele întoarsă. Mi s-a părut, sinceră să fiu, foarte, foarte, foarte tare. Și v-am spus că am profitat și eu de ofertă la modul că, da, mi-am luat backup pentru Lashes. V-am făcut acest clip de tip versus între originalul Ian Pistache Gelato de la Kayali și toate inspirațiile existente pe piață la momentul respectiv. Între timp au scos și cei de la Zimaya o inspirație, Ineca Solis, v-am vorbit aici despre ea, am pus mânuța și pe aceea, însă, în continuare, reinterpretarea mea preferată a acestui ADN rămâne Lashes de la French Avenue. Și da, adică vă mai arăt odată, ca să înțelegeți obsesia mea în legătură cu acest parfum. E drept, este varianta mea, este reinterpretarea mea preferată,
dumneavoastră poate preferați altceva, însă totodată țineți cont și de faptul că este și reinterpretarea ușor cea mai îndepărtată, dacă mă pot exprima așa, în sensul că eu, nu știu, eu una pot descrie Lashes precum acea mătușă bogată a lui Ian Pistachio Gelato de la Kayali. De ce spun treaba aceasta? Deoarece Lashes pentru mine este mult mai dens. Este mult mai dens, mai bine închegat dacă doriți, da? Și mult mai nati. Este extrem, extrem, extrem de nati acest parfum. Cu toate acestea știu că multe doamne și domnișoare adoră să-l poarte în vreme rece. Ei bine, eu nu am niciun fel de problemă. Tocmai de aceea mi-am mai luat o sticlă, profitând de ofertă, deoarece cu siguranță eu vara aceasta voi abuza de acest parfum. Da? Adică, din nou, strict pentru gusturile mele, strict pentru percepția mea, Lashes merge foarte bine chiar și vara. Nu am nimic împotrivă, nu am nimic de obiectat. Totodată îl percep și mai dulce față de Ian Pistachio Gelato, implicit armata de dupuri, deoarece în dry down-ul final, cel puțin pe pielea mea, resimt foarte, foarte puternic un combo, aș putea spune, de vanilie și tonka, însă combinația aceasta, duoul acesta vanilie și tonka, are pe deasupra, hai să spunem, ca un fel de topping cu miere. Se simte o idee de miere în dry down-ul final. Însă, dacă spun lucrul acesta, nu mergeți cu gândul, nu știu, către zona aceea de miere animalică sau așa mai departe. Nu. Adică, pentru mine, pentru percepția mea, nu e nimic prea mult, nu e nimic copleșitor. Știu că Lashes mai are listată și nota de șofran. Ei bine, eu nu reușesc să o percep. Adică nu e nimic care să... Da, este spicy oriental, e genul acela de parfum cu șofran sau are un fin de tot sub ton de piele, deoarece pentru mine, una cel puțin, acordul acesta de șofran în anumite parfumuri îmi lasă și senzația fină de piele naturală. Nu știu, adică niciodată de când l-am purtat și l-am parapurtat, și da, cred că mai am, adică cu blițul puteți vedea nivelul parfumului din sticlă, nu pot spune că da, am resimțit șofran pentru 1 minut, 2, 3, 5, o jumătate de oră și așa mai departe. Nu, eu nu culeg acel șofran din acest parfum. Totodată mai resimt undeva în fundal și un fin de totiz pudrat, însă nu vă gândiți la o pudră de bebeluș sau pudră de make-up sau nu. Îmi cer scuze. Mai degrabă, nu știu, gândiți-vă la, încercați să vizualizați o pudră de fistic. Din nou, ce nu se resimte în el dacă aveți Hair Pistachio, de exemplu. Eu îl am și pe acela și da, port ambele parfumuri și uneori le port ambele la modul că fac layering cu ele. Față de Ian Pistachio Gelato, da, chiar și Ian Pistachio Gelato, față și de Hair Pistachio, în Lashes eu una nu pot resimți izul acela de locum sau rahat turcesc. Nu. Exact cum v-am spus, Lashes este mătușa bogată, deoarece în continuare este genul de aromă mult mai densă și mult mai nati. La capitolul performanțe mi-am notat eu aici pe piele, da? Strict pe piele. 10 ore, proiecție puternică în primele 3-4 ore, iar ca siaj are un siaj mare, umple cu ușurință o cameră. Pentru mine, da, 100 din 10 și în continuare rămâne inspirația sau reinterpretarea mea preferată pentru ADN-ul lui Ian Pistachio Gelato. Din nou, dacă nu l-ați testat, gândindu-vă că e tot un fel de Hair Pistachio, vă recomand în continuare o mostră sau un decant din acest parfum. Pentru că, exact cum v-am spus, se resimte izul acela de fistic, dar este cu totul altă poveste. Foarte, foarte fain pentru mine. Următorul
Le-am pus, am și uitat să vă spun de la bun început, sunt puse pur și simplu aleatoriu, pentru că nu pot face un top sau un clasament în legătură cu aceste 3 parfumuri. Însă, voi vorbi despre Sweet Paradise, care, da, vine din nou în aceeași prezentare, diferă doar culoarea sticlei și aroma în sine. Ei bine, Sweet Paradise, pentru mine, pentru percepția mea, este o reinterpretare a lui Scarlet Poppy de la Jo Malone. Jo Malone, Malone. Da, are ceva din ADN-ul lui Scarlet Poppy, însă, din nou, este vorba despre un twist, hai să spunem mai măricel aici, la modul că am adus alături de mine și celelalte inspirații pentru Scarlet Poppy și am aici noul Poppy Pulse de la Pandora Scent și nu în ultimul rând Ishkat Al Lail de la Atura Lala. Nu mai știu că la un moment dat, dacă nu mă înșel, o să caut eu în comentariile acestui videoclip, când am făcut unboxing și primele impresii. Știu că m-a întrebat cineva diferența între aceste 3 parfumuri. De fapt, ca să fiu mai sinceră, nu vă pot face un versus complet în momentul de față, deoarece pe Poppy Pulse nu i-am dat o purtare cum trebuie, singur, de sine stătător și așa mai departe. Nu știu ce să vă spun în legătură cu performanțele acestui parfum, deoarece a venit mai recent în viețișoara mea. Însă, Ishkat Al Lail se vede dauna pe care i-am dat-o, da? Deci până aici este băut. OG-ul, dacă doriți, Scarlet Poppy, nu-l dețin, chiar dacă îmi place foarte mult aroma acelui parfum. În general, tot ceea ce înseamnă Jo Malone pe mine nu stă. Deci nu stă. Chiar dacă îmi plac foarte multe din parfumurile acestei case. Ei bine, Sweet Paradise. Sweet Paradise, exact cum v-am spus, are ceva din Scarlet Poppy intens, însă pentru mine OG-ul de la Jo Malone, inclusiv celelalte 2 inspirații, Ishkat Al Lail și Poppy Pulse, au un subton sexy. Au ceva care mă duce cu gândul către zona unui budoar. Nu mă întrebați de ce, dar eu pur și simplu așa fac legătura, așa resimt, așa fac eu conexiunea sau ce doriți dumneavoastră. Pe când Sweet Paradise este feminin, bine, întregul ADN este cu și despre feminitate, doar că acesta mi se pare mai feminin, mai pudrat față de Scarlet Poppy Intense, dar și față de celelalte 2 inspirații și totodată are ceva cu minte în el, are ceva gingaș. Nu pot spune că în Sweet Paradise resimt izul acela sexy sau nu pot spune faptul că Sweet Paradise mă duce cu gândul către un budoar. Nu. În dry down-ul final, pe pielea mea, și de ce accentuez când spun pe pielea mea, deoarece, bine, eu acum dau din casă. În general, din toate parfumurile care vin așa în casa mea și în viața mea, îi fac mamei mele câte un decan de 20 de mililitri în general, ca să pot face o comparație și cu o altă piele, dacă doriți. Ei bine, strict pe pielea mea, treaba aceasta nu se întâmplă la mami. În dry down-ul final, Sweet Paradise capătă un fin de tot subton lactonic, însă, dacă vin către dumneavoastră și vă spun un fin de tot subton lactonic, nu mergeți cu gândul către zona, de exemplu, adică nu este lactonicul acela atât de puternic cum este în This Is Her, vă dau un exemplu, cum este în Blanche Bet, ADN-ul lui Blanche Bet. Este o adiere, e ceva acolo undeva în fundal. Chestie care mă duce cu gândul mai degrabă către un lapte de corp, o loțiune de corp, ceva din categoria high-end, da? Genul acesta de aromă. Dacă pe acestea 2, inclusiv originalul de la Jo Malone, pentru mine sunt acele arome sau parfumuri pentru o femeie puternică, sigură pe sine și așa mai departe, da? Cu zona aceea sexy,
Dar când spun sexy, nu mergeți din nou cu gândul către zona aceea carnală, da? V-am mai zis eu, e o linie fină între sexy și vulgaritate în zilele noastre. E bine, nu depășim acea linie. Dacă cele 3 parfumuri îmi conturează genul acesta de femeie, Sweet Paradise mai degrabă îmi conturează acea mămică iubitoare, dacă doriți, acea mămică drăgăstoasă, da? Undeva în zona aceasta. Dar, din nou, are, hai să spunem, un 80% din ADN-ul lui Scarlet Poppy. Diferența aceea de 20% constând în treaba aceasta. Mi se pare, îl percep mai gingaș, mai domolit, nu atât de sexy, chiar nu l-aș cataloga sexy, l-aș cataloga feminin și atât. Și are chestia aceasta, ori datorită subtonului acela fiind de tot lactonic, ori nu știu, mă duce cu gândul către o mamă. Dar, din nou, la acesta nu am backup, deoarece am alte 2 sticle, era să spun am încă 2 sticle, am alte 2 sticle care împărtășesc acest ADN. Însă, nu pot spune că e ceva pe care să nu-l folosesc sau pe care să nu-l iubesc. Nu, categoric nu. La capitolul performanțe, la acesta undeva între 9 și 10 ore, o proiecție puternică în primele 3 ore, iar casiaj din nou unul mare. Și ultimul, dar nu cel din urmă, îl avem aici și pe Merengue, din nou stickerul, da, aceeași prezentare și acesta nu are capacul pus cum trebuie, iar în legătură cu acest parfum, da, din nou am 2 sticle. Merengue a fost una din obsesiile mele atât toamna anului trecut, toamna și iarna anului trecut, da? Și în toamnă și în iarnă am purtat acest parfum obsesiv. La modul că l-am purtat atât ca parfum de sine stătător, însă l-am și folosit în layering, l-am și stratificat cu alte parfumuri. Pentru mine, acest parfum, am uitat să vă spun, acesta este inspirat din creme de cuir de la BDK. Și nu vreți să știți ce e pe mine și mai ales cum se simte în încăpere eu, fiind deja dată din abundență cu Coco Amorado, acum am mai pulverizat și restul parfumurilor, e bine ca să nu fie rău. Da. Merengue, normal în traducere înseamnă bezea. Ei bine, dacă nu ați testat acest parfum și dacă sunteți acele gurmande înrăite, nu îl comandați full size blind în ideea că va fi ceva delicios. Pentru mine este una din cele mai sexy combinații de piele întoarsă și vanilie. Foarte, foarte sexy. Are și o parte lemnoasă, din abundență aș putea spune eu, cel puțin eu una așa o resimt, parte lemnoasă care ține acest parfum pe linia perfect unisex. Pentru că da, în opinia mea, Merengue este singurul parfum din această trilogie, această triadă de la French Avenue, care poate fi purtat cu succes și de către un domn. Asta doar dacă, din nou, domnilor, iubiți acordul de piele întoarsă. Deoarece, în opinia mea, izul acesta de piele întoarsă se resimte, adică eu una îl pot distinge foarte, foarte clar de la prima pulverizare până în dry down-ul final. Avem aici și un subton fin de tot cremos, gurmand, dar din nou, treaba aceasta nu duce parfumul în zona aceea a gurmandelor. Pentru mine nu este un parfum gurmand, sub nicio formă. Este exact cum v-am spus, dacă doriți, acea piele întoarsă, fiind de tot pudrată, îți lasă o senzație caldă totodată, da? Poate datorită acordului de vanilie, dar clar, are și partea aceea cremoasă, fiind de tot gurmandă. Mai pe românește, mai precis, v-am mai spus eu și în alte videoclipuri, este ca și cum am o jachetă de piele întoarsă, de foarte bună calitate și când spun de foarte bună calitate,
nu știu, încercați să vă excludeți din minte acordul acela de piele întoarsă cu subton benzinos, da? Deci nu este pielea aceea întoarsă industrială, dacă doriți. Nu, este cea mai scumpă jachetă de piele întoarsă din colecția dumneavoastră, din garderoba dumneavoastră, sau este acea poșetă Hermes, dacă doriți, tot așa, din piele întoarsă. Nu, totodată, exact cum v-am spus, nu are nici subtonul acela industrial, dar nu are nici izul acela ascuțit, adică foarte neted, ca să coincid așa mai pe românește, e genul de aromă foarte netedă, chiar dacă este, din nou în opinia mea, cu și despre piele întoarsă. Nu am fost dintotdeauna acea iubitoare a acordului de piele / piele întoarsă în parfumuri, însă, nu știu, parfumul acesta, cel puțin din zona aceasta a parfumeriei Middle Eastern, Merengue de la French Avenue, alături de Naila Suede de la Arabiat Prestige, sunt locul întâi pentru mine, din zona aceasta de piele / piele întoarsă. Scuzele mele, și Nail Queen, tot de la Arabiat Prestige. Reinterpretarea lor pentru Baby Cat. Bun, revenind la Merengue, da, am spus că are și o parte lemnoasă, acum recitesc ce am scris eu aici, genul de piele întoarsă caldă, ușor dulce, cremoasă. Dar în continuare, țineți cont de faptul că eu una resimt și acea parte lemnoasă care, exact cum v-am spus, mă face să duc această aromă în zona unui parfum unisex. Ca și comparație între originalul din care se inspiră și anume creme de cuir de la BDK, pe acela nu l-am sub formă de sticlă full size, am avut un decănțel pentru că da, adorând acest parfum, am fost curioasă să văd și cum este OG-ul. Ei bine, se apropie surprinzător de mult, chiar foarte mult mi-aș putea permite, din nou, strict în baza nasului meu. Doar că acordul de piele întoarsă din Merengue mi se pare ușor mai evidențiat, ușor scos în relief, dacă doriți. Chestie care mie una personal îmi place. Ca performanțe, acesta este cel mai performant din trilogia de astăzi, la modul că pe pielea mea duce undeva între 10 și 11 ore, o proiecție destul de agresivă, aș putea spune, în primele 4 ore, iar casiaj din nou unul mare. Ce m-a surprins plăcut în legătură cu aceste 3 parfumuri de la French Avenue, pur și simplu în afară de ambalaj, care da, recunosc, pe mine m-a cucerit, mi-a furat inima, m-a făcut să mă îndrăgostesc de această colecție și așa mai departe, în afară de ambalaj, de la prima pulverizare, eu una personal nu am putut percepe acel iz alcoolic întâlnit la alte parfumuri și în afară de asta, nu știu, tind să cred că, bine, nu numai aceste 3 parfumuri, da? Întreaga colecție Sweet Pleasure Collection, inclusiv Coco Amorado, Liquid Brun și Azurud. Aceste 6 parfumuri ale casei French Avenue, din experiența mea cu celelalte parfumuri, nu știu, au o concentrație mai mare de ulei, adică tot purtându-le pe pielea mea în momentul în care pulverizez unul din aceste parfumuri, nu pot spune că într-adevăr rămâne uleiul acolo și mă murdăresc pe haine sau așa mai departe. Însă, chiar dacă este absorbit în piele, nu știu cât puteți, bine, da, și aici am pulverizat, rămâne așa pielea, nu știu, au ceva, au umblat la ceva cei de la French Avenue. Din nou, performanța, pur și simplu, când eu am venit și v-am spus, lași 10 ore pe piele, Sweet Paradise între 9 și 10 ore pe piele, iar Merengue între 10 și 11 ore pe piele. Eu sunt genul de persoană care face minim 2 dușuri pe zi. Spun minim deoarece în perioada mai caldă automat sunt mai multe. Nu pot să vin către dumneavoastră și să vă spun, vai, proiectează și după duș. Nu, categoric aș minți.
Însă, și după ce mă spăl, la nivelul pielii se resimte în continuare. Și indiferent că vorbesc de merenghe, indiferent că vorbesc de lashes sau de Sweet Paradise, experiența strict a mea, experiența mea personală, aceasta este. Și după duș, aceste parfumuri se resimt la nivelul pielii. Pe haine, exact cum v-am spus, cel puțin la merenghe, dacă nu mă înșel, e drept. Am și pulverizat ca o nebună ce sunt pe un plover în iarnă, dacă nu mă înșel, și culmea, bine, acel plover era din materiale naturale, dar după ce am spălat acel plover, Doamne ce am! După ce am spălat acel plover, se simțea parfumul. Și credeți-mă că eu pun balsam de rufe la greu, da? Nu la modul să miroasă hainele frumos, ci, nu știu, am eu, ori e ceva pe creier, ori nu știu, dar am senzația că se calcă mult mai ușor hainele. Bun, hai că am luat-o la treburi gospodărești și așa mai departe. Atât pentru videoclipul de astăzi. Știu că nu sunt parfumuri noi, însă am zis să vă aduc în atenție treaba aceasta, secțiunea aceasta nouă a celor de la Dubai Collection și anume Deal of the Day. Și totodată am profitat că aceste 3 parfumuri sunt la ofertă și oricum trebuia. Simt eu nevoia să fac recenzia la anumite parfumuri. La ceea ce consider eu că nu merită o recenzie, știu că poate sună ciudățel și urâțel, o să vă spun. Însă, aceste 3 parfumuri categoric meritau un clip separat de tip recenzie. Îmi cer scuze o secundă. Am vorbit pe repede înainte și am senzația aceea de gât uscat. Bun, în bara de descrieri veți avea linkuri pentru toate parfumurile, inclusiv pentru acestea 3. Roche 25, nu uitați, valabil pe toate cele 3 site-uri, dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net. Dacă nu v-ați abonat până în momentul de față, v-aș mulțumi dacă ați face-o, este total gratuit, pe dumneavoastră nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Și vă aștept în secțiunea comentarii, deoarece știu că marea majoritate a doamnelor și domnișoarelor din comunitatea mea au deja aceste parfumuri. Adică una e experiența mea, nu știu, poate dumneavoastră prindeți mai multe ore, poate pe dumneavoastră, nu știu, se resimte altfel. Și mă gândesc că e o chestie mult mai utilă, la modul că eu în videoclip vă spun, vă împărtășesc experiența mea, iar dumneavoastră în comentarii împărtășiți experiența dumneavoastră. Și cine vine și vede videoclipul, vede mai multe păreri, dacă doriți. Atât pentru astăzi. Mâine, vineri, mi-am plasat o comandă, asta așa, ca un mic spoiler, cum spunea mica mea. Mi-am plasat o comandă și văd că mi-apare aici la same day că este în livrare către Easy Box. Mâine voi filma neapărat. Da? Deci astăzi vor ajunge parfumurile, mâine voi pune din nou trepiedul și voi filma, pentru că mi-am comandat. Nu știu dacă ați văzut dumneavoastră că au apărut ceva noutăți pe site și mie mi-au atras, ia uite, acum sunt și la ofertă. Mie mi-au atras atenția 2 parfumuri. Bine, hai ca să fiu onestă, mi-am comandat doar 2 parfumuri, că wishlist-ul meu, unde e? Hai că iar trebuie să urc. Da? Am aici, nu știu cât se vede, 140 de parfumuri de pe Dubai Collection pe wishlist, da? Bun, trecând peste problemele mele, au apărut câteva parfumuri noi și mi-au atras atenția 2, care, exact cum v-am spus, sunt pe drum, trebuie să ajungă la Easy Box, mâine unboxing și primele impresii. Și vorbesc aici despre 2 extracte de parfum, și anume extract de parfum Ajiad Rim Gamilicious,
acesta și extract de parfum Agia Dream Candylicious, adică acesta. Deci când am văzut Gamilicious, Candylicious, Comandalicious. Da? Și vă spuneam că observ acum, uite, eu ieri când am comandat nu era treaba aceasta. Aveți și un set promo aici. Ambele parfumuri în loc de 300 de lei le puteți comanda cu 199,96 de lei. Nu știu dacă se cumulează și codul la acest set promo, dar vedem imediat că facem o simulare ca să vă dau toate informațiile complete și detaliate. Ia să vedem. Hai să punem aici un cod. Gata, am pus și codul. Nu, cuponul nu este valid. Da? Deci dacă comandați setul de cele două parfumuri de la 300 de lei cu 200 de lei, ca să rotunjim, nu mai aveți, nu se cumulează cu un alt cod de reducere, dar totuși aveți o reducere de 100 de lei. Bun. Deci abia aștept aceste două parfumuri. Nu știu, dacă dumneavoastră deja vi le-ați comandat sau dacă aveți mostră din ele sau decant, lăsați-mi și mie impresiile dumneavoastră în secțiunea comentarii, deoarece cei de la Same Day au dușmănie pe mine și mi-aduc coletele la EasyBox mult mai târziu. Dar 36 de minute, că de ce nu? Gata, stop! Vă îmbrățișez, vă pup cu mare, mare drag și vă doresc zile, și da, din nou mă uit pe ferestre, să vină primăvara, zic, zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف